Salut prieteni, astăzi o să facem un Whisper Challenge împreună cu sora mea și haideți să vedem ce a ieșit. Cu 10 cuvinte, da? Da. Și le ghicește mai multe. Da. Și 3 greșite la fiecare cuvânt. Bine. Hai. Aveți dracu, cum zici cuvintele. Nu grele. Fonetică. Floare, Nu. Oh, fonetică. Florentin, Fonetică. Florentin, Pupilă. Pupilă. bomboane, Pupilă. pompier, da? Nu. Pupilă. Pupilă. Pompier, Nu. Greșit două. Întrerupător. Întrerupător. Cupidon, helicopter, Întrerupător. întrerupător. Este. Vezi că se termină melodia. Nu da ceva, să mă plișez. Păun. Păun. Paul, Păun. Păun. Paul, Păun. Păun. Este. Am două. Două greșite, două bune. Hai. Mâine. Simetrie. Simetrie. Imprimantă, Simetrie. Simetrie. baterie, Simetrie. geometrie, Nu, ai pierdut. Televiziune. televiziune, Da. Deci ai 3 cu 3. Japonez. tablou, Japonez. tabu, Japonez. jambu, bambu, Girafă. girafă, Este. 4 cu 4. Picior. Picior. întrerupător, Picior. picior, Da. Șur... Muh. Plic. priză, Plic. pix, Plic. pin, Greșit. gata? Mai un. Mai am, câte cuvinte mai am? 1. 1 și câte e scorul? 5-4. În fine, zic cuvântul. Cutie. Cutie, Da. cutie, Da. câte cuvinte am avut? Să numeri tu 10 cuvinte, că eu nu stau. Nu mai știu. A cadea. Casă, Acasă. casă, Casă. da. Culegere, culegere, Curte. nu, culegere, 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 Culegere. da. Unitate, unitate, Umbrelă. unitate, Unitate. da. Câte am? 3 din 3. Echilibru, echilibru, Edi. echilibru, Excavator. echilibru, Echilibru. da. Ce este oare? Messi, Messi, Pești. Messi, Bec. Messi. Bec. Ai zis de 2 ori. Gata, opa, ajunge. Brad, Brad, Brad. Pernă. Nu mai urla. Brad, Pat. Brad. Brad. Da. Geografie, geografie. Geografie. Da, mă, trebuie. Are 5 deja. Am 5 bune și 2 greșite. Da, mă, 5. Îmi zice că nu? Da. Casă, casă. Casă. L-am mai zis o dată, are 6 deja. Am avut-o de zis. Pernă, pernă, Umbrelă. pernă. Pernă. Da. 7. Nu, Mai 6. întreb. 6. 6 cu 2 ai. Mai ai 2. Mai sunt 2. Ciocolată. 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 Da.
7 cu 2, aia nu mai. Mașină. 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 Magie. Mașină. Baghetă. Mașină. Mașină. Baterie. Nu, s-a dus 3. Oricum ai 8. Ce ai zis? Ai avut tot. Era mașină ultimul. A, Oricum ai avut, n-am dar ți-am dat auzit. ușor, cuvinte ușoare, tu mi-ai dat mai greu. N-are nimică. Te-am făcut. Cam asta a fost și pentru astăzi, sper că ți-a plăcut. Nu uita să te abonezi dacă îți place ceea ce fac. Mulțumesc sus ridicată, mă face fericit. Să dai și un share să vadă și prietenii voștri. Și întrebarea de azi vine de la sora mea. Care este cea mai amuzantă întâmplare din copilărie pe care o povestiți tuturor prietenilor? Și până data viitoare, bye bye! Pa! Some might say we're armed and dangerous. Pay the price of the life every night, but it ain't enough. Care este? Cum să ne cea mai amuzant? Zi-o în continuare. Întrebarea este, care este cea mai amuzantă? Bun, nu merge să zic întrebarea este. Întrebarea de azi sună cam așa. Da, mă, nu zici tare O, cuvinte. de la David, de la Killer și încă e o melodie cu aia. There's no white, want the white. There's no city. Național. Național. Nu, oricum asta s-a uitat. Mamă, s-a aud. Vă mulțumim pentru vizualizări, după cum era de așteptat, l-am umilit, am găsit 8 întrebări din 10. Așa. Continuă. Zi încheierea. Ui, dar tu zici, eu zic până la share și... Dă-i mă încheierea, zi acolo. Nu uitați să dați like, un share, să vadă și prietenii, iar întrebarea pentru vlogul următor sună cam așa. Prostăl era rândul tău. Tu zici și întrebare, zici tot, mă. Mamă, ce mă enervează, bă, că... Care este cea mai amuzantă... Oh! Bă, dar